Astăzi am luat autobuzul local și am venit până în Gampola, o localitate în apropiere de Candy. Și o să gâfâi pentru că urcăm o pantă. Am venit aici pentru că există un munte, Ambuluaua se numește, un munte la vreo 1087 de metri altitudine, în vârful căruia există un turn. Și turnul ăsta e o atracție turistică renumită pentru priveliștea 360 de grade pe care o oferă asupra regiunii. Sus, în vârful muntelui, e un complex întreg. E o rezervație forestieră, e un parc. O să vedeți mai multe când ajungem sus. Dar majoritatea urcă doar pentru turn. Da, majoritatea urcă pentru turn. Noi am plecat de dimineață, am ajuns în Gampola, în autogară, și de acolo am chemat prin PicMe, prin aplicație, un tuk-tuk care să ne ducă până sus la complex. După vreo 3 km, după ce ai plecat din oraș, te oprești la intrare și plătești o taxă de 2000 de rupii de persoană. Pentru străini. Pentru străini, da. Adică vreo 30 de lei. Localnicii plătesc la jumătate. Mai puțin. Mai puțin. Cred că 100 de rupii sau 200. Mamă, 100 deci, și noi plătim 2000. Da. Așa. Și, cum vă ziceam, am luat un tuk-tuk prin aplicația PicMe. Ne-am bucurat noi că am zis că apărea acolo ca tarif 500 de rupii să ne ducă până sus la complex. În general, din oraș, șoferii cer cam 2000 de rupii, dar cer dus întors, adică te și așteaptă sus și noi nu vrem. Puțin te așteaptă. Da, adică da. în sensul că tu mergi în turn, Da. stai, cred că maxim jumătate de oră, maxim. Ideea e că nouă nu ne place să ne aștepte cineva, pentru că dacă tot mergem acolo, vrem să stăm cât vrem noi, să filmăm, să ne odihnim, să facem ce vrem și să nu stea nimeni după noi. Și când am ajuns la intrare, Lau s-a dat jos să-l cumpere biletele și șoferul de tuk-tuk îmi zicea: "Madame, dar de ce nu cobori?" Și eu eram: "Păi nene, ne-ai zis că ne duci până sus." Că l-am și întrebat înainte, ăsta e prețul. El: "Da, vedeam punctul final pe hartă." Și el tot: "Nu, că el trebuie să plătească o taxă la intrare de 500 de rupii." Care de fapt era 150 și se putea doar sus, când ajungea dacă parcai. Da, dar el nu trebuia să parcheze pentru că nu ne și aștepta. Uite mai mulțele aici. Mamă, da, sunt pe stradă. Că drumul e așa, foarte abrupt și că nicio mașină nu merge pe acolo. Și trec mașinile pe lângă noi și tuk-tucurile. Și de acolo, de la intrare, avem de mers cam 2 km. Doar că e pantă. Am mai multele. E bine că totuși e umbră, nu e chiar așa de cald. Da, nu-i cald că am plecat de dimineață. Și ideea e că după ce ajungi la intrare în complex, tuk-tucurile cer foarte mult ca să te ducă până sus. Și nu e așa vorba de bani, când mă deranjează ca principiu, că minți. Și vrei să mai iei de fraieră. Și așa ne-am început ziua. Da. Asta e, facem gambe. Când treci la mai mulți, nu stă prea mult, că nu știi cum. Da. Poate vor să... Bine, astea sunt mai sălbatice, nu prea vin. Păi da, da. Uite pui cum sar. Și cine sunt singurii doi săriți de pe fix care merg pe jos? Doi. Ideea e că după ce am început să urcăm, ne-am mai întrebat încă 2-3 tuctuciști dacă urcăm și l-am întrebat pe unul când ne ia și a zis 1000 de rupii. Da. Deci pentru 1,8 km, ca arăta pe Google Maps, 1000 de rupii. Asta e în zonele turistice. Da.
pentru că ne-a refuzat prima dată un băiat cu tuk-tuk-ul, a întrebat cât e aplicația, i-am spus că e aproape 500, i-am spus că dăm 600 și a zis că nu, că el nu urcă până sus pentru 600. Ok, mi se pare corect, nu? Da, dacă spui dinainte. Mai avem încă un pic și ajungem sus. Oricum e plin de lume sus. Da. Noi am vrut să plecăm de vreme ca să ajungem sus mai aproape de deschidere ca să nu fie atât de aglomerat. Da, și cred că tot ce mai aglomerat, că toată lumea citește pe internet să merg la prima oră. Da. Și deja au coborât cel puțin Deja, 10 da, autocare. urcă și autocare și de Bine, toate. mini-busuri de-astea. Așa că noi o să urcăm în turn când pleacă lumea. După ce coboară mulțimea. Da. În caz că vă întrebați cum ne menținem în formă, noi nu luăm tuk-tuk, nu luăm taxi. Ce mi-arăți? Ce fain se vede. Da, păi suntem foarte sus deja. Dacă e mult praf în atmosferă și nu se vadă chiar așa frumos, dar vedem poate mai încolo mai curăț atmosfera. Nu mai plouă de mult. Da. Am ajuns. Văd că turnul e încolo, în față mai e ceva. Cum îți dai seama că ai ajuns la obiectiv? Sunt restaurante, cafenele, locuri unde să cheltui banii. Așa îți dai seama că ai ajuns la punctul maxim de interes al... Uite, acolo e templul hindu, vezi? Da. Asta e turnul Ambuluwawa, de care vă ziceam. Da, așa se numește muntele. Da. Și am citit că nu ar fi riscant sau periculos să urci, doar că dacă te știi cu rău de înălțime, e indicat să nu. Pentru că se îngustează foarte mult în partea de sus și din ce am văzut, mai încape un singur om, dar așa, pe o dungă. O să vedem cum o să fie. Am urcat la un punct de observare, de unde se vede turnul mai bine. Da, putem să ne dăm și noi seama mai bine cât de întortocheat e. E o spirală, o macaroană, ce să zici. Foarte îngust sus și ar avea 55 de metri înălțime. E și un centru religios simbolic, aș putea să zic, pentru că în același loc sunt construite o moschee, un templu hindu, o biserică catolică și un templu budist, ca simbol al faptului că în aceeași țară trăiesc adepții tuturor acestor religii. Pentru că v-am mai spus și în alte vloguri pe la începutul seriei cu Sri Lanka, faptul că în țară sunt sinhalezi, care sunt în general budiști, tamili, care sunt veniți din sudul Indiei și sunt în general hinduși, musulmani, care descind din comercianții arabi care au venit pe insulă înainte ca Sri Lanka să fie colonizată, și catolici, dat fiind faptul că a fost colonie portugheză, olandeză și ulterior britanică. Trebuie avut grijă la maimuțe, pentru că sunt peste tot. Sunt obișnuite cu oamenii, asta e... Dacă primesc mâncare. Asta e problema, că sunt obișnuite cu oamenii și se apropie foarte tare. Una se și ținea după mine, aveam un șervețel în mână și credea că e ceva de mâncare și nu-i de joacă cu ele. Văd că la început urcăm așa Pe aici, nu? pe interior. Da, Pe aici, adică, nu? da, cred că da. Hai că facem și scări. După ce am făcut pantă, noi
Deci deja ieșim și urcăm pe la exterior. Wow, suntem afară și avem priveliște. Pentru că se văd toate dealurile și munții din jur. Asta e punctul de observare în care am fost mai devreme. Da, deja se îngustează. Vede că mai sunt așa locuri în care să te refugiezi dacă coboară cineva. Iar intrăm la... Și cine arată bine? Ba, e bine că uite scara asta care merge în sus. Mamă, e tot mai abrupt asta. Vreau nu în cafe. Cu rucsacul, în cap, dar nu în cap cu rucsacul. Mamă, dar se mai și vede printre treptele astea. Hai. Deci, cum ziceam, mai încape un om, dar așa într-o dungă. Nu prea vreau să mă uit în jos, că nu mă știu cu rău de înălțime, dar e o senzație ciudată. Că ești chiar așa pe margine și îngust locul. Hai că nu e nimeni bine deocamdată. E liber. Hei. Thank you. Hello. Mama, amețesc. Deci după ce că mai ieși așa sus, mai urci și în spirală. Mamă, nu mai încap. Nu mai încap, oameni buni. Yes, one woman is coming. also. And I go here. Sorry. Thank you. It's okay, it's okay. E strâmt tare. Da. Și rău că te intersectezi cu cei care coboară și mai sunt aici niște întrânduri unde mai încap câte o persoană, dar dacă sunt mai mulți, De nu prea merge. Ok. Asta cred că e ultimul punct. Cred. Păi da, uite că aici ajungem. Mamă, mai- deci suntem chiar în vârf. Mai sunt 5 persoane aici și nu știu cum o să coborăm. Ai, 5? Da, suntem la cucuieții din deal. Dar uite, ce fain se vede acolo pădurea, vezi? Aici jos. Deci noi acolo jos am ajuns cu acolo intrarea, Da. aici, Da. aici. Și acolo se vede tot parcul ăsta Da, că e rezervație forestieră. Și acolo a e un lac. biodiversității. Și vezi Uite, cum heliport acolo în față. Da. Și noi plecăm și după aia pe aici, prin zona asta verde. Mai stă la umbră dacă... Uite drumul ăsta tot în serpentine pe care l-am urcat noi. Nu ăla, cred că Nu e am ăla? urcat, sau? Ba, s-ar putea, nu știu. Gata. Aici e capătul. Da. A, da. Nu a fost așa de scary cum credeam. Că aveam impresia că balustrada asta o să vină mult mai jos. Adică să nu treacă de brâu și na, trebuie să ai o senzație așa că te duci în gol, dar la mine e așa. Deci e ok. This is the very top, right? Oh, that's so cool! Yeah, this is the end. This is the end, huh? Yeah. Crazy. A, nu mai There you can go, but only if you're like that. No. Oh, this for impossible people. Yeah, Crazy. only for monkeys. Yes. Oh, it's pretty cool, huh? Yeah, nice view. Interesting.
Mamă, uitați-vă ce spirală am urcat. Din păcate, atmosfera nu e așa curată, e mult praf în atmosferă și nu se vede. N-a plouat de mult și Că altfel s-ar fi văzut tot în jur. ar trebui să vedem munții Cannicles Uh, și scria că am putea să vedem și Adam's Peak, dar nu știu exact în care parte. Deci cam asta a fost de punctul final. Mi-am făcut câteva poze și acum este o adevărată provocare să coborâm. Pentru că sunt oameni aici, e greu să... Na, vedeți cum e de strâmt. Și nu știu cum o să coborâm. Dacă unii urcă. Ne-am urcat un pic mai târziu ca să nu fie atâta lume, dar Da, tot bine, mai a urcă. fost super, că nu a fost aglomerat. Da. Am văzut poze când era toată spirala plină de oameni. Nu știu cum înaintezi, cum cobori acolo. Da. Da, e fain, merită. E o senzație faină. Ai așa un pic de adrenalină. Ai un pic, da, și e frumos că vezi și peisajul. Merită experiența, nu? Și nu mi se pare periculos, că vedeți Da, și voi cum e spirala. Dacă ai rău de înălțime, da. Da, dacă ai rău de înălțime, probabil că nu o să-ți placă. Da, acum să vedem dacă putem coborî, că Da. Can we go down? Yeah. And ಅದು ಉಳ್ಳಪು. întreabă I dacă... know, you get inside, I'll go down. one of you maybe to go inside and that's okay. because we are slim, it's okay. Nico, I think they can cross me. No, it's not. Cross. It's not safe. You just get down. Oh, okay. Careful, yeah. Hello, thank you and sorry. Watch your head. Da, aici am stat și eu. Da, nu știu cum e mai bine invers să cobor. No, no. Yes, perfect, thank you. Thank you very much. Thank you. Have a good day. Thank you. Thank you. Cred că acum pot să arăt cadrul mai larg, că n-am avut cum înainte. Da, aici sunt niște din astea de care te poți ține în cazul în care ai așa o senzație Mânere, de... da. Doar că fiind foarte... Uite, eu cât sunt de slab și tot o să mă întorc într-o dungă. Să nu dai cu capul. Am dat deja într-un loc ușor, așa, nu a fost nimica. E bine să fii și mic ca mine. E bine, da. Opa. Da, dacă puteți veni fără rucsac, e mai bine. Hai că e bine, că nu mai e nimeni acum. Chiar e ok. Da, uite, vezi, dacă stau și Da, la pe aia zic. limită. Aia zic, că nu pot să trec dacă nu mă duc într-o... Trebuie să mergi într-o dungă, da. Da. Bine că au făcut locurile astea în care să... Da, aici sunt locuri de adăpost, așa, te foarte înguste și... refugiezi. Bine, și sunt gunoaie înăuntru. Da, din păcate... Da, deci cam așa e. Opa. Pentru că nu are formă regulată, adică nu e făcut din... cum să zic, din plăci, din... Așa, zici că e sculptat, zici că e dat cu... Cumva ca la castelul de la Valea Zânelor, ceva de genul. Dar nu știu, Da, dar nu e nu lut, cred că cred e lut, nu. Da, hai să mergem mai cu viață, că poate vine lumea și... Uite cum e aici. Mai avem de coborât. Mai avem, da. Bine, ultima bucată e prin interior. Hello. Da, a trebuit să mă bag aici la beci. Pentru că urca lumea și nu puteam să... Ah, ok. There are more coming up? No. No? Ok. Da, unii fac cale întoarsă pentru că pare tot mai îngust și nu se simt foarte confortabil.
Haide că te-am ajuns. Nu știam unde ești. Râul ăsta pe care îl vedem, citeam că e cel mai lung din Sri Lanka. Da, Varsă în acolo ocean, undeva se acolo, vede. la... Și e râul care trece chiar pe lângă casa noastră. Unde ziceai că se varsă? La Trincomalee? Așa am uitat pe hartă, n-am citit exact informația asta, am citit doar că ar fi cel mai lung din Sri Lanka și cred că izvorăște aici undeva în zona Kandy și... Hello. Hello. Thank you. Gata, de aici cam încăpem câte doi, ok. Da, ce a fost mai îngust, o trecut. Uite, așa arată turnul. Acolo am fost noi. Da, nu cred să vede chiar vârful, dar poate un pic soarele. Ți-a plăcut? Da, chiar mi-a plăcut. Da, și mie. E palpitant. Așa doar pentru turn, nu știu, n-aș fi neapărat până aici, dar dacă ne mai și plimbăm prin zona asta de rezervație sau ce, merită. Thank you. Sunt și localnici. Hai. Mergem pe lângă, pe afară? Pe unde? Pe aici. Eu m-am speriat că o să fie doar așa, știi, până în sus, că mai și vezi printre trepte. Da, e doar porțiunea asta. Acolo e ușa pe care am intrat eu. Da. Hello again. Gata. Așa aici sunt niște balcoane unde poți să vezi în direct diverse părți. Gata. De acum e ușor. De acum e ușor, da. Da, păcat că nu e așa curată atmosfera să vedem și să vedeți alături de noi întreaga zonă. Măcar e bine că e senin totuși. Nu zic că la un moment dat am avut senzația un pic amețesc când urcam, pentru că mă învârteam așa în... Păi da, că Cerc. așa, în spirală mergi. Da. Dar după n-am mai avut nimic. Mai ieșim și aici? Nu, doar să fac o poză așa la cât de îngust e. A, bă, uite aici balcon. Gata, ne apropiem de ieșire. Și ca să fie locul turistic până la capăt, dacă la intrare erau restaurante și cafenele, când ieși, suveniruri. Nu poți să pleci cu mâna goală dintr-un loc turistic. Da, dar uite că nu sunt așa chiciuri, sunt N-am chestii zis că de-astea chiciuri. sculptate, nu, Nu, de nu zic că nu. cocos. Da, nu zic că schiciuri, că nu schiciuri, unele chiar sunt chestii faine. Uite, astea sigur sunt din lemn de abanus sau mahon, ceva, nu mai țin Da, minte asta, exact. că- Da. Că e închis la culoare. Uite, de refețean de ăsta e 20.000 de rupii. Adică? Adică 300 de lei. Și 60 de dolari, de euro. Dacă calculezi din 20.000, da. Hello. Hello. Uite că la ieșire ne așteaptă mămițele. De unde zic ațără? Uite cum se... Hai un pic, face.
Vezi cum se... Se păduchesc, Da. una pe alta. Cine îmi place de fața? Ce-ți place? Ce față serioasă are bătrână. Păi aia înțeleaptă. Nu-și face treaba așa foarte atent. Am coborât de la turn și acum am luat-o pe alei, așa, să vedem ce mai găsim. Știu că mai e un parc de aventură aici, ceva grădină botanică, deși cred că suntem deja prin grădina botanică, pentru că sunt copaci pe care scrie specia și... Ce, ai văzut papagali? Nu știu câți papagali. Ceva păsări colorate. Da. Nu sunt papagali, ceva cu păsări, dar fac foarte mare gălăgie. Aici în față e bungalow sau sunt mai multe pentru cazare. Și noi o să mergem așa roată, nu? Da, așa îmi plac merge drumul. Am tot coborât pe drumul ăsta care șerpuiește așa prin pădure. Și sper să nu trească să și urcăm înapoi. Păi ori facem ocolul Pădurii. întregii zone, ori dacă nu, probabil va trebui să urcăm. Aici se pot plimba cu barcă. Da, poți să te plimbi cu Da, pe lag, da. bicicleta. Pe locul pe care l-am văzut de sus. Cum? Da, cu lacul, Da, heliportul. uite acolo e turnul. Că se și vede. Se vede doar Vârful. vârful, nu știu dacă Se vede, da. vedeți. Pe cameră nu-l vezi bine că e soare, dar se vede. Sigur ieșind așa din pădure. Nu prea sunt locuri în care să stai jos. Nu prea sunt băncuțe sau... Nu, uite aici, e o masă. Da, aici. Și acolo mai e una. Aici e un alt bungalow în care să te cazezi. Și aici deja începe parcul de aventură. Sunt tot felul de chestii agățate pe aici prin copac. Am început coborârea și acum se vede ceva mai bine zona din jurul orașului Gampola. Uite, Și pentru tuk-tuk e greu să urce. Urcă serpentine. da, vezi? Face spirală, merge Da, într-un așa urcă zigzag. serpentine. Zigzag, da. Că la un moment dat, când era panta foarte mare, a oprit și a apăsat un buton ceva, nu știu ce a făcut acolo și dintr-o dată se simțea cum are mai multă tracțiune. Oricum și acolo la Ela, când am luat tuk-tuk-ul, era tot panta abruptă. Da, da. Și reușesc să urce. Nu mai avem unde coborât. O să ajungem în Gampola. Nu mai știam cum se numește. Da. O să intrăm la magazin, să ne mai cumpărăm una alta și o să mergem acasă. Așa a arătat complexul de la Ambuluaua. M-am chinuit să rețin acest nume. Nu e chiar așa complicat. Da, dar era lung Da, da. și cu multe W-uri. Afară de turn ne-am dus prin tot, absolut tot
complexul, toată grădina. Da, am făcut ceva pași astăzi, am și urcat dimineață. Nu era în program. Aia nu era în program, da. Bine, până la urmă nu e așa de rău să faci drumul pe Nu. jos. Nu, că nu-i Doar că eram eu nervoasă, pentru că aveam în cap alt program. plan, da. Dar sunt mulți treni care urcă pe jos. Da, Și acum, că la coborâre- acum când e mai cald, mă mir când mai urcă la ora asta. Sunt mulți care vor să economisească, na, Dădeam pe tuk-tuk 3 de rupii cât ne cerea dus întors până în oraș plus 2000 intrarea de de persoane, da. Făceau 7.000, plus drumul până aici, plus ce mai este, că Se faci adună. 20 de euro numai. Da. Așa, ce să zic, complexul sau zona asta, arealul ăsta, merită vizitat dacă ajungi în zonă și vii și până la turn. Așa doar pentru turn eu n-aș veni. Mie mi-a plăcut să urc în turn, mi se pare o chestie faină. Da, și Nu mie găsești în multe locuri genul ăsta de... activitate. Da, chiar Nu zic, merită. nu zic că nu e interesant și Da. nu e frumos. Doar că dacă aș avea 2 săptămâni, nu mi-aș pune pe listă neapărat turnul ca să vin să-l văd o oră și pa să fug în altă parte. În sensul ăla mă Da, refer. corect. Pentru că noi stând aici, nu ne mai știu o săptămână așa să vizităm. Ne-am dus la cazare și ne-am făcut, am lucrat, ne-am odihnit, ne-am făcut mâncare, pentru că cazare unde e liniște, departe de aglomerație și atunci... Acum ne-a prins bine ieșirea asta, că Da, după câteva zile în care am mai stat în casă, ne-a prins bine. Dar dacă ai un timp scurt la dispoziție ca să vezi toată insula, da, nu știu dacă e neapărat un loc în care, da, pe care să-l ai în considerare. Acum câțiva ani era un loc de agrement pentru localnici, pentru că se și vede că toate plăcuțele sunt doar în limba lor, nu scria mai nimic în engleză acolo. ca așa turnul e gol în interior, adică în momentul în care intri în turn e ca o clădire aproape abandonată în interior. Da, da. Și na, de când a început să fie promovată, au crescut și prețurile. Inițial era 500 de rupii, dacă nu mă înșel, pentru străini. Asta înainte de pandemie. Anul trecut, după ce a avut criza economică în 2022, a fost 1000 de rupii. Asta înseamnă $3. Da. Da. 3 15 euro. cam așa. Da, Da. 3 euro. Și acum s-a dublat, e 2000 de Da, rupii. am zis, 30 de lei am plătit. Da, în sensul că tot crește prețul pentru că devine tot mai popular. Eu pot să înțeleg, pentru că cât a fost criza la ei, cei care se ocupau cu turismul aproape că nu mai aveau din ce să se întrețină și Dacă vii și vizitezi toată Sri Lanka și stai o lună, se adună. absolut peste tot am văzut preț diferențial. Nu zic că mă frustrează chestia asta, pentru că e normal, e o țară săracă, nu poți să... Asta ar însemna dacă ar fi aceleași prețuri pentru toată lumea, ei să nu-și mai permită. Păi da, nu, Da. aia zic că înțeleg, nu? Da. Că și în Turcia era la diferit. Și până la urmă e mult mai dezvoltat De turismul. atunci, dacă tot îmi ceri taxa de intrare mai mare, măcar nu mai încerca să mă jegmănești cu transportul, știi? Asta e, na. Aici se încheie vlogul de astăzi. Vă mulțumim că ne-ați urmărit, vă mulțumim pentru susținere, comentarii și pentru Like-uri like-uri, da? și ne vedem data viitoare.